Salut și bine ați venit! Eu sunt Pati. Majoritatea care mă urmăriți probabil știți că am făcut un obicei de a posta miercurea și joia rețete vegane. În anumite videouri am și anumite ranturi în care încerc să deconstruiesc lucruri, printre care cel cu mâncarea, în care ofer 3 perspective asupra mâncării și oarecum în cel cu recomandările pe feminism și pe veganism. M-am gândit să fac un video iseu despre un subiect care mi este foarte la suflet și pentru că sunt ca formare sociologă, am acest exercițiu de a lua un subiect și de a-l deconstrui, de a-l rupe în două și de a vedea din ce piese e făcut. Așa că acesta este cumva primul meu video eseu de acest format. Dacă vă place, nu uitați să mă susțineți și am să încerc să deconstruiesc subiectul ăsta pentru curiozitatea mea, dar ca să vă și captez vouă informațiile și care cred că este un subiect important și cred că destul de nedezbătut în România. În asta încerc să deconstruiesc mai multe chestii, așa că am să dau niște contexte, o să vorbesc mai multe lucruri istorice și apoi am să revin la o anumită carte. Am să menționez figuri importante și așa mai departe, deci o să fie un pic mai lung. So, buckle up, dacă aveți o jumătate de oră și aveți ce să faceți de Halloween, stați cu mine aici, promit că o să zic chestii interesante. Majoritatea informațiilor din acest video se bazează pe o anumită carte, Witches, Sluts and Feminists, Conjuring the Sex Positive, care este scrisă de Kristin Solé și pe lângă informațiile astea am mai adăugat eu un fel de context în care am vrut să dau puțină nuanță, plus alte referințe din partea mea, dar majoritatea sunt referințe academice și bazate pe cartea asta. Am pornit de la întrebarea de ce este vrăjitoarea asociată cu Halloween-ul. Pentru că este Halloween, de obicei lumea se costumează în tot felul de personaje. Și printre cele mai costumate personaje este și vrăjitoarea. Și atunci am vrut să văd, ok, de ce este asociată acestei sărbători, cine sunt de fapt vrăjitoarele și în ce fel de fapt imaginea vrăjitoarei sau estetica construită în jurul vrăjitoarei este de fapt definită printr-o lentilă patriarhală. Ce înseamnă asta? Păi, de obicei, vrăjitoarea ca întruchipare reprezintă tot ceea ce patriarhatul urăște. Adică femeile independente, femeile care nu se conformează la expectanțele de gen, femeile care se abat de la normele sociale și atunci, inerent, ele vor deveni aceste figuri vrăjitoare. Și totuși există o istorie feministă în spatele vrăjitoarelor, pentru că arată luptele pe care femeile, într-un anumit moment al istoriei, le-au avut de dus. Vrăjitoarele pot lua mai multe forme, dar majoritatea narațiunilor despre ele sunt influențate de perspective anglo-europene. Ceea ce noi cunoaștem în mainstream este de obicei influențat de cultura pop sau de mitologie. Vrăjitoarea nu este o invenție a vestului, nu este nici a creștinismului, ci este strâns legată de witch trials din 1602 din Salem. Witch trials înseamnă aceste procese prin care femeile acuzate că erau vrăjitoare trebuiau să treacă prin pedepse absolut crunte. Contextul este că undeva la sfârșitul secolului XIV, începutul secolului XV, intervin foarte multe tensiuni care sunt premergătoare la aceste procese. Și contextul este format din revolte, lupte coloniale sau războaie între Marea Britanie și Franța și aceste lupte au repercusiune asupra populației. Începe o epidemie de variolă care afectează foarte multă lume și apoi criza feudală care are loc. Toate aceste evenimente sunt premergătoare către procesele prin care vrăjitoarele sunt acuzate și pedepsite. Totodată, Inchiziția spaniolă are un efect premergător către aceste procese. Cuceritorii spanioli intră în contact cu populația americane. Cazul femeilor acuzate de vrăjitorie începe să crească din ce în ce mai mult. Nu doar că crește, dar încep să fie persecutate, iar acest mod de pedepsire este preluat de la felul în care în Inchiziția spaniolă erau persecutați evrei. Deci, această istorie a vrăjitoarelor, adică persecuția lor și vânătoarea de vrăjitoare, are o istorie adânc rădăcinată în antisemitism, rasism și sexism.
despre care am să detaliez mai departe în video. Vânătoarea de vrăjitoare se intensifică, iar între 1580 și 1630 începe să fie din ce în ce mai prezentă în acest context. Iar acest lucru se întâmplă pentru că relațiile feudale se schimbă, adică contextul economic și politic din acea vreme începe să se schimbe și să ducă spre un capitalism mercantil. În 1532, Charles al V-lea, catolic, care era rege al Spaniei în momentul acela, după care ulterior devine lord al Olandei și mai multe funcții, dă un decret prin care vrăjitoria devine interzisă și cine practică vrăjitoria poate fi pedepsit cu poate avea parte de pedeapsa capitală. În Anglia, unde erau majoritatea protestanți, în Parlament trec 3 legi care sunt promulgate ulterior și care tot așa devin pedepse capitale pentru cele care practicau vrăjitoria. Asta se întâmplă în 1542, în 1563 și în 1604. După 1550 devine absolut oficial în legi că vrăjitoria și practicarea ei este de fapt pedepsibilă cu moartea și populațiile sunt încurajate să își dea în gât vecinii sau comunitățile din care fac parte. Orice suspiciune, orice ăsta. Și acest lucru se întâmplă în special în Elveția, Franța și țările spaniole. Prin ce am zis anterior, prin ce am zis până acum, am vrut să dau un context a ceea ce s-a întâmplat și să arăt că de fapt nimic nu s-a întâmplat spontan și s-a înrăutățit din ce în ce mai tare. Și la fel cum Silvia Federici face un argument foarte bun în cartea Caliban și vrăjitoarea, autoritățile sunt cele care nu doar că agrează această îndoctrinare în masă, această panică ce are loc în toată Europa, ci și stimulează cetățenii să își dea în gât vecinul sau prietena sau whatever. Îi recompensează să-și dea în gât vecinii sau prietenele sau așa. Se organizează chiar expediții în diferite sate, în fiecare săptămână un sat diferit în care autoritățile se duc să le arate localnicilor cum se poate găsi o vrăjitoare și cum se poate pedepsi, tocmai pentru să fie ei la rândul ei cei care pedepsesc, nu doar autoritățile. Și această îndoctrinare în masă și panică și isterie este creată și dusă în sistem, adică trece prin birocrați, trece prin judecători. Ea se creează la nivel sistemic. Deci, în cele din urmă, vânătoarea de vrăjitoare devine un proces politic, pentru că autoritățile sunt implicate și pentru că sistemic se întâmplă asta. Și nu doar statul este cel care face acest lucru, ci este și Biserica Catolică, care sprijină statul, prin care anumite părți din îndoctrinare sunt regăsite ideologic în Biserica Catolică de atunci. Atât națiunile catolice cât și protestante, de care am menționat înainte, deși erau într-un război unii cu alții, în acest demers de a vâna vrăjitoarele își dau mână cu mână și răspândesc fenomenul la scală mai largă. Se răspândește nu doar în Franța sau Spania, ci se răspândește în mai multe locuri. Majoritatea femeilor suspectate și targetate ca fiind vrăjitoare erau de obicei femei care erau singure, femei nemăritate, femei văduve sau femei de la marginea societății. Deci dacă ar fi să aplicăm criteriul clasei, cum că, de fapt, persecuția s-a făcut pentru că femeile vrăjitoare dețineau anumite bunuri materiale și erau mai înstărite. Lucrul ăsta nu se confirmă pentru că ele, de fapt, majoritatea femeilor persecutate aveau o situație vulnerabilă, precară material. Un alt argument pe care Silvia Federici îl aduce în față este acela că atunci când ne uităm la clasă și la genul persoanelor persecutate, putem să vedem că, de fapt, că această vânătoare a fost mai degrabă o represiune socială, care spune că, de fapt, tot acest proces care se întâmplă, executarea femeilor, acest femicid care are loc în Europa, de fapt arată legat de clasă că femeile începuseră să se împotrivească modurilor de producție capitaliste și pe partea de gen este că încercau să exercite acest control asupra corpurilor femeilor și nu doar atât, ci și a drepturilor lor de reproducere. Cartea este scrisă pentru a revendica aceste 3 etichete, feministe, cutre și vrăjitoare. Etichete care de obicei, în majoritatea istoriei, au fost atribuite femeilor. Kristen, autoarea, încearcă să conecteze aceste 3 etichete pentru a revendica plăcerea, pentru a arăta că felul în care ne asumăm aceste etichete poate să fie empowering, poate să arate o luptă împotriva conotațiilor negative. Pe scurt, începe să meargă la mai multe activități, la mai multe marșuri, la care sunt și foarte multe feministe, se duce la evenimente care erau împotriva blamării victimelor sau împotriva violenței sexuale.
Apoi, undeva prin 2012, înființează platforma Slutist. Platforma începe să fie din ce în ce mai populară și încep să ajungă tot mai multe persoane care erau feministe și se declarau și vrăjitoare în același timp. Printre cele mai active persoane este și Stevie Nicks, dar care nu se declară vrăjitoare, ci doar că are o anumită pasiune pentru ele. În climatul actual politic, vrăjitoarea devine o figură care simbolizează o femeie puternică, dar care în același timp rămâne persecutată. Deși multe persoane își asumă astăzi eticheta de vrăjitoare, fie din motive religioase, fie din motive politice sau spirituale, e important să ținem în minte că multe femei au fost arse pe rug pentru simplu fapt că au fost asociate cu vrăjitoria. Simplu fapt că eticheta îi era atribuită cuiva putea să-i dăuneze imaginii sociale. De exemplu, astăzi, cutră este un termen care poate fi folosit pentru a controla felul în care femeile își exercită drepturile, felul în care își manifestă dorințele sexuale, felul în care își manifestă sexualitatea. Kristen Solly arată că există asemănare între cele două etichete de vrăjitoare și cutră și, sigur, persecuția vrăjitoarelor a fost absolut groaznică, dar, de exemplu, femeile cutre sunt pedepsite prin același sistem de oprimare care a avut loc și care este mai puțin invizibil ca atunci în Salem, în 1602. Ceea ce ne ajută să ne dăm seama cam de unde vine misoginia și sexismul din societatea de astăzi. Am să adaug o notă care este absolut importantă în orice temă abordăm, mai ales în feminism, și anume elementul de intersecționalitate. Adică felul în care mai multe sisteme de oprimare se întâlnesc într-un anumit punct și fac viața mai grea persoanelor, bazate pe este locul unde etnia, genul, clasa sau statutul financiar al unei persoane, toate acestea înglobează un individ și ne pune pe toți pe niște axe și cu cât ne abatem de la norma societății, cu atâta ne este viața mai grea. Și de asemenea, intersecționalitatea este un argument sau un mesaj central al cărții. Dar până la a trece și a defini mai în detaliu intersecționalitatea, vreau să spun acest punct de vedere pe care l-am găsit pe TikTok. Da, TikTok, I know. Că, de exemplu, majoritatea persoanelor care se declară vrăjitoare pe TikTok sunt de obicei albi, au mai mulți urmăritori, au o platformă mai mare față de surorile lor care sunt indigene sau de culoare. Și atunci e important să ne uităm la felul în care, indiferent de motivele pentru care cineva alege să se declare vrăjitoare, fie că vrea să revendice eticheta, fie că aș asuma o istorie feministă, fie pentru că au un istoric în care mamele și bunicile lor au fost vrăjitoare, indiferent de motivul pentru care cineva își asumă eticheta, e important că atunci când ne uităm la asta să avem o lentilă antirasistă. Dacă este să adaptez teoria asta la contextul românesc, putem să vedem cum, de exemplu, femeile rome și vrăjitoare nu au parte de același, să zicem, tratament ca surorile albe. Adică, dimpotrivă, le este asociată o conotație destul de negativă. Pentru că, da, rasismul este încă destul de viu în România, este prezent la toate palierele societății și este important să vedem cum funcționează ca să încercăm să-l deconstruim și să fim persoane active în lupta aceasta antirasistă, pentru că sistemul este făcut în așa fel încât cu toții contribuim la a perpetua rasismul, fie conștient, fie inconștient, și este important să luptăm pentru a nu mai avea parte de el. Suntem o nouă mișcare formată din vrăjitoare și feministe intersecționale. Vrăjitoria e răspunsul nostru politic la inegalitățile sociale și la injustițiile lumii în care trăim. Vrăjitoarea romă este o figură prezentă în România, unde, deși nu au fost vânători de vrăjitoare, a existat dintotdeauna o demonizare a lor. Vrăjitoarea romă este văzută în mod stereotipic ca o femeie fără educație, prinsă într-un trecut incompatibil cu prezentul dominat de știință, o femeie care nu știe să folosească tehnologia și nici nu are această dorință. Mihaela Drăgan. Articolul din care am citat este pus în link, toate sursele pe care le-am citat sunt în link, așa că nu vreau să mă compor ca un bărbat antropolog alb care doar fură idei. Termenul de intersecționalitate e folosit pentru prima oară de către Kimberly Crenshaw în 1989 într-un mediu academic, în care încearcă să înglobeze sistemele de oprimare, prin care, de exemplu, femeile de culoare din America trebuiau să treacă. Adică, pe lângă lupta pe partea de gen, trebuiau să ducă și o luptă antirasială.
Termenul nu este nou, este folosit pentru prima oară într-un discurs foarte puternic, ținut în 1851 de către Sojourner Truth, arăta luptele și realitățile vulnerabile luptele grele pe care femeile de culoare trebuiau să le trăiască zilnic, adică realitatea lor socială era foarte grea. În discurs se menționa că nu este de ajuns să se lupte doar pentru drepturile economice și politice ale femeilor, ci este important de ținut și componenta aceasta antirasială. Tocmai de aceea o abordare intersecțională în feminism este importantă, pentru că dacă nu reproducem doar status quo-ul, adică doar partea asta liberală care ne îmbată cu progresul. Foarte multe persoane menționate, foarte multe femei din această carte au avut contribuții bune sau lucrări academice care au contribuit la mișcare, dar care după aceea și-au schimbat poziția inițială de pe care au pornit. În carte este menționat și acest punct de vedere, cum că vrăjitoarele nu sunt neapărat femei, pot să fie și bărbați sau persoane non-binare, dar, de exemplu, autoarea a decis că vrea să vadă cumva care este legătura între feminitate, adică între femei, aici incluzând femeile cis, trans sau oricine de pe spectrumul feminin, și vrăjitorie. Iar pe TikTok, din nou, sunt foarte multe persoane non-binare care sunt vrăjitoare sau foarte mulți bărbați. Vrăjitoarea poate să-și schimbe constant forma. Sunt un fel de shapeshifters, adică persoane care își schimbe oricând vor aparențele. Persoanele non-binare pot empatiza. Vrăjitoarea poate să fie atât o femeie tânără, cât și o babă. Poate să fie cea care face poțiunile de vindecare, cât și cea care o trăvește, în funcție de cine o vizitează. Vrăjitoarea este Hecate, zeița lunii și cea care face drumurile să se intersecteze. Este Lilith din mitologia evrească, care se împotrivește să fie submisivă soțului sau lui Adam. Este Baba Yaga, o vrăjitoare care bântuie pădurile. În România, de exemplu, poate fi regăsită și ca Muma Pădurii în mai multe opere. Este Baba Clanța, o vrăjitoare care este urâtă, rea, trăiește în mijlocul pădurii și sperie lumea, familiile. Like, goals. Este Yama-uba din poveștile japoneze, care poartă un kimono și care stă undeva în vârful unei munte și mănâncă oameni. Este Ioana d'Arc, care este eroina Franței și care refuză total să poartă rochii sau așa mai departe, ci poartă armură și doar când este obligată poartă rochie. Este Marie Laveau, care este regina voodoo-ului și este cunoscută ca fiind din New Orleans, undeva în secolul XIX. Cei care v-ați uitat la American Horror Story știți că apare în sezonul 3 The Coven, care este despre vrăjitoare și este absolut superb. Și acum Netflix a decis să facă un fel de spin-off și o să mai auzim de ea. Este Elvira, care este vampira și amanta întunericului. Este Buruha din grădină. Este bunica care îți face ceaiul ăla când te doare gâtul și pune niște ierburi magice. Este intuiția și tot ceea ce vedem, tot ceea ce simțim, tot ceea ce restul lumii nu poate să vadă sau să simtă. Este fiecare femeie și persoane non-binare. Deci are mai multe dispoziții, are mai multe faze ale lunii, are mai multe înfățișări. Însă, indiferent de teoria pe care o adaptăm sau de înfățișare sau așa, vrăjitoarea este sigur cea mai neînțeleasă. Și asta din cauza sistemului care ne sabotează pe toți. Pe unii mai mult, pe alții mai puțin, în funcție de privilegii. Și tot în urma sistemului avem aceste etichete de cutre, vrăjitoare, feministe. Cutră este un termen definit în raport cu sexualitatea femeilor pentru a pune stăpânire pe felul în care femeile își exprimă sexualitatea. Până în secolul XIX, în dicționar era găsit ca o femeie de moravuri ușoare, deci clar cutră a fost atribuit ca având conotații negative. Termenul de vrăjitoare are o istorie complicată în spate, dar absolut toată lumea are o imagine în cap. Atunci când spune vrăjitoare, cineva, fiecare dintre noi avem o anumită versiune de vrăjitoare în cap când ne gândim la ele. În engleză, termenul de vrăjitoare, witch, poate să provină de la Wicca sau witche, care înseamnă magician și care până în secolul XVI nu era genizat, dar apoi din secolul XVI devine genizat și este atribuit doar femeilor. În română poate fi definit în funcție de doi termeni proveniți din latină, striga, care înseamnă făcătoare de farmece,
cea care poate lua înfățișarea animalelor, și Malefica, care înseamnă dăunătoare, care are o strânsă legătură cu diavolul. În carte sunt date 3 perspective după care se poate defini cât de cât o vrăjitoare. Prima este cea în care are o legătură strânsă cu diavolul, că are puteri supranaturale și că ea comunică de fapt cu diavolul ca să dea suflete. 2, legat de vârstă, adică femeia care îmbătrânește, cea care își pierde esteticul, adică standardul de frumusețe la care societatea a obligat-o să se conformeze. Este perspectiva din secolul 20. În Marea Britanie, în 1950, se înființează o nouă religie, Wicca, în care mai multe persoane care cumva aderau la eticheta de vrăjitoare se întâlnesc și fac aceste meeting-uri, însă nu toate persoanele care sunt vrăjitoare sunt și practicante de Wicca, adică doar pentru că au un element comun nu înseamnă că toate vrăjitoarele practică. Margaret Atwood definește vrăjitoarea ca o martiră persecutată de ignoranță, ca o femeie care trăiește în afara societății și în afara așteptărilor și a expectanțelor de gen. Cele mai multe văd vrăjitoarea ca o întruchipare a puterii feminine, ca un fel de empowerment, care își are rădăcinile în pământ și în natură și a cărei influență merge mai departe de patriarhat. Tituba este prima persoană acuzată că ar fi vrăjitoare, undeva prin 1692 în Salem. Deși nu este scris niciunde că ar fi practicat vrăjitoria sau voodoo, ea credea într-o formă de spiritualitate care avea influențe africane și caraibe, având această strânsă legătură cu natura și cumva cu studiul plantelor. Tituba reprezintă intersecția genului, pentru că este o femeie acuzată de vrăjitorie, a etniei, este o femeie provenită din Barbados, o femeie de culoare, și a clasei, dintr-o clasă neprivilegiată, născută în sclavie. Este cea care chestionează statutul vrăjitoarei, care se întreabă același lucru care s-au întrebat și sutele, miile de voci care au fost arse pe rug, și anume că dacă vrăjitoarea este această figură care vindecă, de ce nu este iubită și celebrată, de ce este văzută cu frică. Iar aici este un lucru foarte interesant și anume felul în care noi cunoaștem estetica vrăjitoare, adică moda, aceea de rochie lungă, neagră și pălărie, provine din felul în care în legile coloniale era dat că persoanele dintr-o clasă neprivilegiată nu trebuie să poarte o glugă albă sau o eșarfă de mătase. Iar când Tituba mărturisește că știe 2 femei care ar fi practicante, care sunt vrăjitoare, spune că ele 2 au fost văzute purtând haine care nu erau din clasa lor socială. Le-ar fi văzut alături de o figură înaltă, ca un fel de diavol. Și de atunci devine cumva oficial că oricine poartă negru, oricine poartă o glugă de mătase albă într-o glugă neagră, este de fapt o vrăjitoare. Însă prea multe lucruri despre Tituba nu se știu decât pe aici, pe acolo. Mai este o carte scrisă Marie Kondo și în care mai are contribuție și Angela Davis, în care o umanizează, în care nu este văzută doar ca această figură rea care a făcut și a vrut, și este total umanizată în cartea aceasta. Vrăjitoarele pot să fie de asemenea și femeile queer care nu se conformează la acest male gaze, la o cultură heterosexuală. Male gaze, adică felul în care în majoritatea timpului femeile au fost portretizate în artă, în literatură, în pictură, oriunde vreți, printr-o lentilă masculină și heterosexuală. Așa că femeile queer, care sunt și vrăjitoare, rup aceste așteptări de gen. Pictura făcută de Hans în 1514 despre aceste 3 vrăjitoare, pentru noi poate să fie super hot, așa, dar pentru momentul în care a fost făcută și pictată, aceasta avea de fapt menirea să sperie, să provoace panică, să provoace un fel de demonizare a vrăjitoarelor. Vrăjitoarele lesbiene nu se știe foarte mult despre ele, nu au fost portretizate sau așa decât într-o manieră de panică, dar asta nu înseamnă că nu au existat. Pe lângă femeile queer mai sunt menționate în carte și femei care sunt lucrătoare sexuale, care practică munca sexuală și care în același timp se identifică cu a fi vrăjitoare. Iar prin interviurile luate și puse în carte, multe dintre femei spun că, de exemplu, dansul la bară sau munca sexuală pentru ele este un mod de healing și de a practica acest shift de dinamici de putere, parte din identitatea lor de vrăjitoare în care răstoarnă societatea, răstoarnă așteptările, răstoarnă
dinamicile de putere. Și acum câteva persoane care au contribuit la mișcarea feministă, care sunt importante de menționat, dar care sunt doar câteva și care, sigur, mai sunt multe altele pe lângă ele. Dar în carte sunt menționate, de exemplu, Elizabeth Cady Stanton. Se numără printre organizatoarele Convenției de la 1848 din Seneca, în care se milita pentru drepturile femeilor. Totodată, compune manifestul feminist intitulat Declarația Sentimentelor, cu care reușește să adună foarte multe voturi din partea atât femeilor cât și bărbaților. Victoria Woodhull, care este o lucrătoare sexuală și care milita pentru drepturile de reproducere, totodată ea încearcă să creeze o viziune sănătoasă asupra dragostei. În 1872 devine prima femeie care candidează la alegerile prezidențiale din SUA. Matilda Jocelyn Cage este prima femeie care folosește eticheta de vrăjitoare și care își asumă această etichetă. Scrie cartea Femeia, Statul și Biserica, tocmai pentru a-și expune indignările la misoginismul ce are loc în societate de la 1893. Militează pentru drepturile femeilor, dreptul la reproducere și pentru abolirea sclaviei. În contextul românesc avem foarte multe figuri feministe care nu au apucat să încapă în acest video, dar bineînțeles o avem pe Nina Casian, o avem pe Serghi, avem foarte multe mișcări feministe locale pe care ar trebui să le susținem și să le fim alături în această luptă continuă. Discursul feminin poate fi bazat pe o poziție de rezistență, cutră, feministă, vrăjitoare. Diferite grupuri de femei și diferite tipuri de femei și de persoane non-binare se raportează diferit la aceste cuvinte, adică nu pentru toată lumea cuvântul cutră poate să fie ceva pozitiv. Nu uitați să lăsați în comentarii ce v-a plăcut și ce figuri v-au marcat sau credeți că sunt importante în mișcarea feministă intersecțională din contextul din România și nu doar. Mulțumesc!